Jufa, yes, hai cu cai, tropaim, frunze verde, busuioc, sâvine cai, la calabre. Bledile stau nespalate cu geapa ca liparte. Tați la oala cu smântână, moșigai de un lat de mână. Cați la putina cu boș, viermișori cu capul roș. Iar pe sus pe la pierdele, cu bușor de rândonele. Mama lingă pe șucreț, trage brază, mama! Gospodari, oameni buni din sati mari, am venit la dumneavoastră să ascultați urarea noastră, să vă zic ce am mai făcut și pe cine am mai văzut. Fetele de la noi din sat își caută de măritat și-s fete frumușele de ți-ai dat viața pe ele și-s atâta de gătite, parcă stăți logodite și pe cât de pretențioasă tot atât de puturoasă. După ușă și sub pat, de trei luni o măturat, păi engea le fac pierdele și muștile găurele. Să le pui să dea cu var, nici acolo n-ar putea. Prefer să-l dea pe față, să se ducă până la piață. Să machiază, să rujează, de mâncat mănâncă varză. Că mâncare nu mai fac, nici după ce s-o mărita. Li trebuie dragosteală, dar el nu știu să dă-i cu mătura în o gradă. Li trebuie să se mărite, dar el nu știu să facă plășini. Nu mai vor să
dependenți, nebunii. Le trebuie să se distreze și nu să se destrăbăleze. Mama Ligă cu Bureți, dragi, îndroată, mai băieți! Oameni buni din satul nostru, am un fac și eu ca prostul. Știți voi cum era odată lumea altfel îmbrăcată? Videi pietele la joc, frate cu ochiși de porc. Am o copostă aplisată, merge la rânii la bacă. Cu scapul de clasa a patra începe-i spune lui tata să vândă porcul și vaca, să mai vândă din pământ, să iei iPhone-ul primul timp. Pe cum moda s-a schimbat, pleaca lungă și-o lăsat. Băieți mai cu chilie, întâlnești la pușcărie. Și unii dintre băieți parcă-s capra cu triezi. Evazați dacă mă crezi, nu doi dacă mă iezi. Precum moda s-a schimbat, timpurile ne-a lăsat. Bă, băieți, pe așa și-mi crezi, trage spre mai băieți! Coaie verde, coi ca plopul, am avut și eu un socru. Scurt și-l gras ca vorobocul, ținea mult la fugurie, tătă ziua purta ei, și vorbeam socru de ghine, prin mine. Și-am avut și-o soacră ră, vai de capul meu, avea vocea ca de mierdă, când țăpa parcheratele novele. Și când începea nebuna, o ținea cu săptămâna, și la mine, și la socul, cât vinea să o bat cu plopul. Pe fiul să-l iubie, tată ziua îi sufla, îi facea și porc sarmali, să nu moară dragul mamii de foame. La urechi clopoței de pe deal și de pe voi, încărat mai! Deci am găsit și victima, am un buiul aici care e însurat. Da. Ești însurat? Nu, ești divorțat. Dar stai așa, când îți terminai armata, ca oricare om din sat, te-ai zis acasă și ai spus lui tata că ești gata din surat. Da, nu, n-ai făcut lați că ai s-o faci. Ia mult bolo. Da, tu te sor chiar una stăsată. Dar nu faci tu gospodărie, că tu crezi flori în pălărie. Din băușă, din mâncat, el e cel mai bun din sat. Ai umblat din casă în casă până să-ți găsești nereasă. Dintr-o parte logodei, din unde de brigadei, adulemne, de la mar. E cam, când sunt soară. Întocmești bucătăreasă, aduci muzica aleasă, e așa până sfârșit, ți-ai legat o ședică. Înaltă și-o subțărică, să-i liniști pe bot, mădică, când ai băgat-o în ogradă, boiul și-a pus în agă. Ai avut vreo trei găini și-o puși pe la veșini. Ai avut vreo trei purcei și-o murit de frica ei. Fata câte-i fată mare, harnică, nevoie mare. Dar după și sămărită, parcă-i câscă opărită, parcă-i moare de gălbează. Când o iei, o dai la rază. Când o iei de la părinți, la șerar să-i pui dinți. Mama Ligă cu Bureți, tragi-ți prostă, mă băieți! Frunze verde, harpacaș, să vă zic ce la oraș, fetele civilizate, nu ca fi la noi lăsate, umblă colo aranjate, cu paltoane, pălării, parcă scoasă din cutii, și să vezi ce au la mână, unghii lungi cât o prăjână. Și ascultă-mă, bati ghiță, și-o da vaca pe rochiță și porcul pe-o feciuliță. Că așa-i place dumnea ei, să se poarte cu cercei, cu cercei și cu papuși și cu nosul plin de munci. Că fata cât-i fată mare, să dă huța pe carare, după ce s-o măritat, să dă huța la barbat. Mama Ligă cu Bureți, trage-ți brazul, măi băieți! Domn Cristi, prima ta noi te-am întrebat ceva. De aveți, din o aveți, fieti pentru așa băieți. Mă uitai pe crăpătură și vă zic, doamna primar, ora cu friptură. Adă ora cu friptură la gnoiște care ură. Și o leacă de pâine uscată, la șie cu gura cascată. Mă barică cu Bureți, opriți plugul, mai băieți!
Și am o să vă și sorcovim ca să aveți noroc, tătanu. Sorcova vesela, să trăiți rândorii, ca un găr, ca un găr, ca un fir de trandafir, tare ca piatra, iute ca săgeata, tare ca fier, iute ca oțelul. Iubirile polinice, polinicii și păunașii, din comuna Poduri, în frunte cu cea care e, cum să zic, și cel mai rău dintre cei mai răi, adică eu, Alina Muncilă, vă dorim sărbători binecuvântate, să aveți în sufletul dumneavoastră, dacă nu puteți să-i aveți lângă dumneavoastră, pe cei dragi, și măcar o dată în aceste zile care sunt de sărbătoare creștină, să închinați un pahar în cinstea celor pe care nu i-aveți lângă dumneavoastră sau care sunt undeva sus și vă veghează. Sărbători binecuvântate să aveți! Mulțumim, doamna! Eu spun, doamna educatoare, că profesor pentru învățământ, primar, la masteran, ăstea sunt titluri. Noi știm ca... Da. Noi știm așa, educatoare de vreo 15 ani? De 21. Doamna educatoare, doamna coregrafă, doamna coordonatoare a ansamblului folcloric Păunașii și Păunicii, vă mulțumim! Doamna face treabă minunată la Poduri, are un festival regional pe zona Moldovei, care este la ediția a 10-a și fac ce lucruri minunate acolo. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că încă sunteți alături de noi. Noi continuăm cu o fată de aici la noi din localitate, o solistă foarte bună, probabil că toată lumea o cunoaște de acum, Denisa Raduli. Se pregătesc urșii și după care și mugurașii noștri mănăstireni așteaptă să-i urmăriți. Mulțumim! Thank you.
Mulțumim, Denisa, felicitări! Și Denisa este o fată de la noi din comună, cred că o cunoașteți toată lumea. Are și numeroase premii câștigate. Acum urmează cei cu dinți de la noi din comună, adică urșii din comuna noastră, Mănăstirea Cașin. Poftiți! Păi i-am dat foc la întregoțat, păi și cu urșii i-am plecat, păi frunzuliță de mor, păi la mare la urșilor! La izvor, păi și-a de un foinic vânător, dar acesta-i tată supărat, sau aștept un sărutat. Păi cum să nu fiu supărat,
Păi cu nevasta m-am certat, păi și într-o zi cu ceață deasă, păi cu urși am plecat de acasă, păi și-am umblat cât am umblat, păi de nevastă m-am lăsat, păi i-am dat foc la întregul sat, păi și cu urși am plecat și i-am adus la dumneavoastră, păi că ați joace din acasă! Păi șapte, băi, și-o vale adâncă, păi păle urșii mă mănâncă, păi urșilor nu mă mâncat, păi v-am adus dintre Carpați, păi v-am adus cu avion, păi v-am crescut cu biberon, păi și v-am dat și cașcaval, păi v-am adus la festival, și le-am dat carne fără ori, și v-am adus ce mai curăț! Păi i-a trecut anul, măi frate, păi darea Dumnezeu să dea, păi ce n-a fost pe aici și-a, păi sănătate și bucate, păi pe masă să aveți de toate, sănătate și mult spor, păi la mulți ani la tuturor, păi și iar verde de ațări, păi și la mulți. Această cale, ceata urșilor din mănăstirea Cașii, vă urează un an nou fericit și tot ce vă doriți. Bravo!